Premierul Marcel Ciolacu împreună cu alți 6 miniștri din cabinet pleacă astăzi în Orientul Mijlociu în plină criză de securitate care vizează întreaga zonă. Premierul împreună cu ministrul de externe, ministrul transporturilor, al economiei, al agriculturii, al energiei și cu ministrul digitalizării vor merge cu toții în Qatar într-o vizită de lucru, apoi toți oficialii români vor pleca la Abu Dhabi în Emirate. Cele două state sunt în acest moment oazele de liniște din Orientul Mijlociu, care e zguduit de conflicte armate. Colega noastră Cătălina Mănoiu vine chiar acum cu mai multe informații. O ascultăm. Bun găsit, premierul Marcel Ciolacu și începe astăzi vizita în Qatar. Va fi în Qatar astăzi și mâine, iar în a doua parte a zilei premierul Marcel Ciolacu va sta față în față cu românii de la Doha. Este o vizită pe care premierul a stabilit-o înainte de ofensiva Iranului asupra Israelului. O situație de securitate delicată. Analiștii sunt de părere că Israelul va riposta, însă este o chestiune de timp până când va face acest gest. De asemenea, tot analiștii spun că un astfel de răspuns din partea Israelului va deteriora și mai mult situația de securitate din Orientul Mijlociu. Qatarul este văzut ca un broker de securitate în Orientul Mijlociu, iar răspunsul pe care România l-a dat a fost unul ferm, a condamnat această ofensivă iraniană și și-a arătat susținerea față de Israel. În Qatar, premierul Marcel Ciolacu va viza de asemenea și dezvoltarea relațiilor economice pe care România le are cu acest stat și transmite guvernul că sunt proiecte de investiții de aproape pe 15 miliarde de euro pe care vrea să le aducă în România. Vorbim despre proiecte de infrastructură, energie verde și digitalizare. Din Qatar, premierul Marcel Ciolacu va merge la Abu Dhabi. O componentă foarte importantă a acestei vizite este componenta economică. Vor fi semnate mai multe parteneriate. Este o vizită pe care Marcel Ciolacu o face și care a fost programată, așa cum am spus, înainte de această ofensivă a Iranului asupra Israelului.